dragilor, bine ați venit la un nou video. Bineînțeles, nu puteam să vă las doar cu un singur video, așa că am venit, bineînțeles, și cu un daily. Ador să fac daily-uri. Nu știu dacă o să am foarte multă activitate azi, având în vedere că la 5 trebuie să fiu la muncă, dar încerc să fac tot posibilul să fie mai mult conținut. Vreau în dimineața să începem cu cafea. Așa că haideți cu mine să facem cafieluța, dar nu înainte de toate trebuie să-mi iau cana. Așa că revin fix din bucătărie. Deci, am reușit să-mi fac și o cafeluță dimineața asta. Din păcate am făcut-o foarte fierbinte și nu... Îmi place un moment, stați 2 secunde să dau puțin focus pe căniță. O ador. Ați văzut-o, bineînțeles, și în haul, așa că o să mă duc mai degrabă lângă brad să beau cafeluța. Poate cu ocazia asta îmi iau și laptopul să mai scriu puțin și poate și citesc. Nu știu încă ce să fac în dimineața asta mai repede. Mai degrabă mă reapuc de scris, că am rămas în urmă cu cartea, așa că ne vedem lângă Brad-Pitt. Ăla e colțul, a devenit în ultima lună colțul meu preferat, să zic așa. Nu știu, îmi place acolo, colțul ăla îmi place. Nu știu, înainte, la început, aveam partea asta unde eram și pe live-uri și peste tot, pe story-uri, Zoom-uri, tot. După un dormitor, în pat, dar că nu mai vreau să fac toate treburile de acolo, pentru că, nu știu, mi se pare într-un fel... Nu vine cuvântul, dar înțelegeți. Sper să înțelegeți voi, dacă nu... Dacă îmi dau seama la editare, o să-l pun, o să explic pe ecran, dar nu îmi dau absolut deloc seama în momentul de față. Așa că, cum am zis, ne vedem din colțișorul meu cu produs. După cum am spus, acesta a devenit locul meu preferat. I-am pus cafeluța și, bineînțeles, nu se poate eu să lucrez fără o lumânare lângă mine. Și această lumânare de la Mădă e superbismă și miroase. Ador. Și lângă cafea nu se putea fără niște fursiecuri, măcar ceva micuț așa ca să încep dimineața în forță. Mi-am luat și laptopul lângă mine, așa că o să mă pun mai degrabă să lucrez puțin pe laptop. Și după, cred că pe la un 11 mă pregătesc și eu, 10:30, 11, mă pregătesc și eu ca să ies din casă. Așa că nu știu dacă o să vă las cadre în timp ce lucrez, dar dacă le las, vizionare plăcută la... Și încă o chestie, că era să uit, azi dimineață s-a postat podcast la distanță, ediția de Crăciun. L-am filmat cu Codrin ieri și tot ieri l-a și editat, așa că îl aveți. Sper eu să termin acest videoclip de editat după 2 zile de la postarea acelui podcast. Sper, deoarece marți deja plec din București și nu aș avea când să-l mai fac. Așa că mă pun și eu pe treabă acum. Nu mai vorbesc cine știe ce, că nici nu cred că mai am ceva de zis în dimineața asta. Vreau să mă trezesc în totalitate, în primul rând, și după aceea să vorbesc.
revenit. Și uite asta de fapt îmi cam dă bătăi de cap. Nu stă cum aș fi vrut. Mi-am lăsat până la urmă 2 șuvițe și cu părul prins în coadă, cum îl purtam acum ceva vreme. Vreau să plec din casă. Nu știu dacă mă duc până la câteva cumpărături. Deci, dacă mă duc o să avem și haul. Dacă mă duc și nu iau nimic, nu o să mai avem haul. Nu știu ce să vă zic sincer. Pentru că inițial nu aș avea de când să mă întorc. Vreau direct să mă duc la muncă după, dar nu știu încă. Vreau să mă mai duc și să caut un ultim cadou. Așa că diseară trebuie să și împachetez cadourile pentru muncă. Deci o să vă iau și o să vă arăt de fapt și partea asta. Sper totuși să fac și afară. Mi-a fugit mâna. Sper să fac și afară ceva conținut. Nu o să mai iau la variera pentru că nu am încărcat-o nici pe aia. Deci am ceva cu încărcarea bateriei la cameră și cu încărcarea la varierei. Uit tot timpul să le încarc. Și dacă stau bine să mă gândesc, inclusiv căștile le-am descărcate. Ca seară mai aveam 30%. La ele le-am folosit și după, nu știu dacă mai aveau baterie sau nu, deci nici la căști. Nu mai am baterie. Uite, tot timpul să bag la telefon, la încărcat. Era să zic telefon. Dar în fine, o să o iau cu mine. Am găsit în Oșan aceste fundițe roșii. Micuțe, sunt de agățat umbra din câte văd. Au și pe verde, au un material așa catifelat în același timp. Stați că văd una mai mare. Asta e de pus în loc de astea. Din câte văd, roșie. Au și vișinii din câte văd, dar cel mai mult mi-atrag atenția aceste căsuțe de tortă dulce. De văd că au 2 modele diferite. Uitați ce am găsit! Aceste globuri superbe colorate cu Crăciun fericit. E timpul să strălucești și alte mesaje. Și pe roz, și pe albastru, și pe auriu, și pe mov, gri. Deci mi se par atât, dar atât de drăguțe. Am ajuns în Buxon și această carte mi-a atras atenția împreună cu aceste 2 colecții. Deci au niște coperți geniale și mai ales că sunt pe stilul meu. Am ieșit de la muncă, obosită, dar am trecut o tură și pe la Mega să-mi iau 2 iaurturi și niște mărgele de brânză pentru mâine la muncă. Ajung acasă și, bineînțeles, vă arăt și ce am cumpărat și ne apucăm și de împachetatul cadourilor, așa că ne vedem acasă că... Am revenit prima oară în acest decor, dar casa e un adevărat haos și e nu jumătate. Eu abia am ajuns. În primul rând ziceam că am fost până la Mega, mi-am luat niște iaurt cu mărgelițe, nu cu mărgele, cu bombonici.
Am mai luat un Oakinder, că mi-era poftă, un Teddy, dar l-am băut pe drum. Și mi-am luat pentru mâine la muncă un iaurt grecesc cu ananas și niște mărgele de brânză ca să le am mâine la muncă, că stau 11 ore la muncă. Mai am aici, o să filmez, inițial m-am dus ca să-mi iau cadoul de la ei, doar că mi-am mai luat și un gel de duș. Eu am o obsesie pentru edițiile limitate, așa că nu m-am putut abține, e ediție limitată, dar n-am fost atentă că am luat și un set care conține același... Stați că nu știu dacă să focalizeze, deci dacă îmi pică camera de aici... Așa, dacă îmi pică camera, eu o să plâng. Nu știu nici dacă m-au calmat, că nu mai stau acum să conectez la variera, că nu știu unde am pus-o. Când am plecat de acasă m-am grăbit și nu mai știu unde am pus-o. Și ziceam că n-am fost atentă și am luat efectiv același gel de duș. Și plus șamponul de l-am primit cadou, dar o să vreau să fac o filmare pentru TikTok și pentru Instagram, așa că le las deoparte. N-am cumpărat cine știe ce, a fost o zi atât, dar atât de obositoare. Pe mine m-a obosit teribil, dar nu s-a terminat seara. Eu mai am aici foarte puțină hârtie de împachetat. Sper să-mi ajungă. Am doar 2 chestii de împachetat, deci n-ar fi... Aceasta este. Am acest set cu... Stați să scot și prețul, că împachetam pe tot prețul. Deci nu pot să rup și nu înțeleg. Dacă sau vine să mă uit, îmi cam place decorul de aici. Îmi place gen să... Dar păcat că nu o să mai fie timp de filmat și uite că s-a rupt prost prețul. Dar măcar... Ha, s-a rupt fix. Ce nu era? Încerc să rup cu totul. Dar până încerc să rup, hai să vorbim puțin despre ziua de azi. Deci mi-am început dimineața, după cum ați văzut, lucrând puțin. Aproape, dar aproape am terminat volumul 3. Sunt fericită. Îmi place ce iese și eu inițial când m-am reapucat de scris, pentru că eu am scris prima oară o carte până la volumul 10 sau 11, ceva de genul ăsta, dacă nu mai bine. Dar mi-am dat seama că am făcut câteva greșeli mari. Așa că am renunțat la aia și am zis să o încep alta. Mai pe placul meu, să zic așa. Și vreau cartea aia să fie lansată, nu prima variantă. Și scriu foarte greu la ea, nu știu. Îmi vine să scriu foarte greu. Ba, mă iau cu ceva după, mă reapuc și tot așa. Mamă, dar nu pot să rup deloc. La urmă a rămas doar foarte puțin aici. Deci nu se mai vede prețul, asta e clar. A rămas doar eticheta și nu pot să o scot, e prea bine lipită. În acest set este să citesc pe spate. O loțiune de corp hidratantă cu bujor și o cremă de mâini hidratantă tot cu bujor. Loțiunea are 200 de ml și crema are 100 de ml. Mi se pare un set așa super drăguț. Nu știu dacă o să-i placă, dar n-am avut. Și mai am o sticlă de vin și încă un livelă drăguț, dar ăla de fapt nu o să-l împachetez. O să împachetez doar setul ăsta și cu bibelou, pentru că n-am stare să împachetez și sticla de vin. Chiar nu. Am lăsat încălțământă pe acolo. Nu știam ce mi-am lăsat pe hol. Eram ceva gen ce naiba am lăsat. Stați să fac o poză acum că am luat prețul, că după o să mă întreb oare am luat prețul sau nu.
Așa că mai bine fac o poză că l-am luat, decât să stau după pe gânduri cu l-am luat, nu l-am luat. Deci ziceam că mi-am început ziua cu scrisul, după mi-am continuat-o aranjându-mă și plecând prin Pepco, Oșan și după la București Mall. Deci, am crezut că s-a închis filmarea. După am vrut să merg pe la târgul din Traian, dar am rămas surprinsă că efectiv știam acolo că e un târg cu fructe, legume, brazi și toate cele și am găsit doar brazi. Efectiv, am găsit doar brazi. Am vrut să filmez de acolo ceva, dar nu. N-aveam nicio șansă acolo. Mă așteptam să găsesc chestiile de le văzusem, dar nu. Unde am mai fost azi? Eu nu știu unde am mai fost. Atât de obosită mă simt încât, nu știu, deși pare ca și cum a fost o zi super ok, nu știu, s-a simțit foarte obositoare această zi. Și nu-mi dau seama de ce. Am și pensat, deci am avut timp la muncă să mă pensez și eu. Mâine am de gând să mă vopsesc, dacă am timp la muncă, să mă și vopsesc, deci asta am în plan, să zic așa. În seara asta vreau să mai și filmez astea, de vi le-am arătat. Vreau să filmez ca în seara asta să mă apuc de o parte de editat măcar. Mai târziu îmi spăl și părul. Eu mai târziu fac multe. Mi-am dat seama că eu mai târziu fac multe. Mai târziu și filmez, mai târziu și editez, mai târziu îmi spăl și părul, mai târziu mai și mănânc întâmplător. Nu știu cum o să mi le fac, dar încerc să le fac. Era să rup hârtia. Perfect. Mai am capătul ăsta din pachet. Trebuie să pun puțin scos și pe partea asta. Deci ador să împachetez. Anul ăsta am împachetat toate, dar toate cadourile. Și mi-a rămas vreunul de împachetat? Nu, cred că l-am împachetat pe toate. Ăsta era ultimul de nu era împachetat pentru că nu știam dacă mai iau ceva sau nu. Așa că și ăsta îl dau și luni, deci nu știu, am mai vrut să zic ceva. Nu știu ce am mai vrut să zic. Nu știu. Bagajul nu l-am terminat. Sunt multe chestii neterminate, efectiv. Dar eu am zis că poate le fac în seara asta pe toate, dar nu cred că o să pot. Mă simt foarte, dar foarte obosită. Cred că am zis asta și mă repet. Și îmi cer scuze că mă repet, pentru că de la oboseală nu-mi dau seama ce am zis și ce n-am zis. Nu vreau nici să fie plictisitor acest vlog. De fapt, acest daily, daily vlog, de fapt. Ca idee. Nu știu. Efectiv. Stau și mă gândesc ce să mai fac pe viitor pe acest canal. Și cum să îmbunătățesc daily-urile, pentru că vreau să le îmbunătățesc. Doar că, neavând timp suficient de umblat și tot, nu am cum. Mai aveam de căutat un cadou de Crăciun, un cadou pentru altceva, doar că n-am găsit. Deci m-am dus, am căutat și n-am găsit. Dar sper să găsesc duminică. Mă duc și duminică să văd dacă găsesc. Sper să găsesc. Dacă nu, mai umblu și luni. Dar luni e ultima zi când pot să umblu. Că marți imediat după muncă
plec și nu am când să mai caut. Că-mi trebuie la începutul lui ianuarie. Dar aia mi se pare așa ușor să împachetez cutii. Fă. Deci ador să împachetez cutii. Dar urăsc când pierd scotch. Deci urăsc la maxim chestia asta. Nu știu, m-am și dezobișnuit puțin. Am stat o lună fără unghii. Fă mintea felul ăsta de păr în continuu. Și, na. Am stat o lună fără unghii. Nu înțeleg de ce nu se deschide. Și să vezi că se deschide pe partea asta de tași muriters. Am stat o lună fără unghii. Și nu știu, m-am dezobișnuit. Și ultima oară le-am avut scurte. Și m-am dezobișnuit puțin de unghiile lungi și nu înțeleg de ce, pentru că eu înainte am pus scotch-ul, mai bine nu-l puneam. În ce hal l-am pus. Nu știu, mi se pare ciudat acum. Azi, spre exemplu, nu m-am descurcat absolut deloc. A trebuit să scot câteva chestii micuțe și nu putem să le scot. Deci nu putem să le scot și m-am enervat rău de tot cu chestia asta. Și, nu știu, pe lângă că a fost o zi aglomerată cât de cât, voi nu m-ați putut să vedeți cât de aglomerat a fost, mai ales la muncă. Am filmat foarte puțin și de la muncă câteva secunde, după cum ați văzut, pentru că n-am avut când. Deci chiar n-am avut când să le filmez. Iar am pierdut capul la scotch. Genial. Am mai vrut să zic că pe lângă faptul că a fost aglomerată, nu știu, am avut eu totul pădos, să zic așa. Adică chiar și în momentul când am ieșit de la muncă, îmi cădeau chestiile din mână. Și la muncă la fel, îmi cădeau chestiile, nu-mi ieșeau, mă încurcam. Nu știu ce a fost cu ziua de azi. Oboseala se... nimic, scociul meu care s-a dezlipit pe mărgini și mijlocul. Genial. Așa, deci ziceam că nu știu ce a fost cu ziua asta. Mi s-a părut așa foarte, dar foarte grea, într-un fel sau altul. Și nu înțeleg de ce, pentru că dacă stau așa să o gândesc, a fost una din zilele ok, adică am avut timp să fac ce mi-am propus, aproape am terminat volumul 3, m-am trezit la o oră normală, nu m-am mai trezit dimineața de vreme, dar nu știu de ce, chiar nu-mi dau seama de ce, dar na, ca de sfârșit de an, să zic așa, nu putea să fie totul perfect. Și logic eu nu puteam să spun scociul drept. Da. Azi e seara în care caut scociul și încerc să nu mă enervez împachetând. Cred că e prima oară când mă enervez când împachetez. Și mă enervez acum și șuvițele astea, așa că o să le dau după urechi că nu mai pot cu ele. Rujul mi s-a adus de pe buzela cât a fost suficient cât a stat. Vreau să termin și cu filmatul și cu tot. Gata și un colet, nu știu care e fața, nu mai știu cum e, dar știu că asta e fața. Dar dacă e partea de sus aici sau partea de jos în partea asta, nu mai știu. Vreau să fac și o punguță pentru ăsta la alt, așa că o împărțim pe jumătate cu jumătate. Fericită că măcar a trecut ziua asta cât de cât ok. Chiar dacă am avut eu haosul și tot. Dar măcar a trecut ok. Mi-am făcut ce mi-am propus azi. Nu am rămas cu nimic din afară. Și asta e ok, pentru că știu că mâine, de fapt nu mâine, poi mâine, când sunt acasă, pot să
mă mai liniștesc să-mi termin doar bagajul și să fac puțină ordine prin casă. Atât. Și maxim să termin de editat dacă nu le termin în seara asta. Dacă le termin în seara asta, să stau cea mai liniștită, efectiv. Nu o să mă mai stresez absolut deloc. Dar nu prea cred eu la ce obosit sunt în momentul de față, nu prea cred că o să termin de editat. Dar dacă îl vedeți postat duminică, da, am terminat. Am reușit să-l fac azi. Dar dacă îl vedeți postat luni, clar n-am mai fost în stare să-l fac și am lăsat pe duminica să-l fac. Deci, am terminat compactatul. Nu arată chiar așa bine. Sunt mai mulțumită de cutie. De la cât m-am umplut de dragi, scociul e super ok. Între timp am deschis și ouă Kinder. Și îmi place atât de mult moșulețul acesta. Este drăguț. Am văzut că e de agățat în brăduț, dar nu stau să-mi iau mod navy cu asta, dar îmi place atât de mult. Este drăguț. Îmi place să colecționez jucările de la ouăle Kinder. Am mai vrut să zic ceva, dar nu-mi dau seama ce... Nu mai știu ce am vrut să zic. Cafeaua o văd încă pe masă, efectiv, aia de dimineață n-am terminat-o. În seara asta, dacă mai am timp, termin și volumul 3. Mai e foarte puțin de lucru la el și de-aia zic. Dar întâi vreau să termin cu filmările, vreau să termin cu editatul și abia după. Dacă e mai bine, fac mâine seară sau zilele viitoare. Vreau să știu că încep nou an cu volumul 4. Nu cu volumul... Deci eu acum mi-am dat seama că efectiv tot video am zis volumul 3, când de fapt e capitolul 3, nu volumul. Deci, unde am zis volumul, vă rog, corectați voi cu capitolul. Efectiv. Acum mi-am dat seama. Am vrut să zic capitolul 3. Și că încep anul cu capitolul 4, măcar. Că în perioada asta clar nu o să mai am timp să scriu la ea. Așa că sunt mulțumită cu cât am scris până acum și îmi place ce iese. Asta a fost daily-ul de azi, așa că îmi cer scuze că a fost puțin plictisitor. Vă aștept în comentarii cu ce mai vreți să vedeți și, bineînțeles, ne vedem data viitoare, dar vă aștept și pe Instagram. Bye!